Bună seara tuturor! Este ajunul Crăciunului. Foarte mulți oameni respectă și sărbătoresc Crăciunul. Unii îl sărbătoresc gândindu-se la Mântuitorul care a venit în lumea aceasta pentru ca noi să putem să fim împăcați cu Dumnezeu, pentru ca păcatele noastre să fie iertate prin moartea și învierea Lui. Alții sărbătoresc Crăciunul din punct de vedere tradițional. Este o moștenire, să spun așa, culturală sau o tradiție. Își doresc sau se bucură de cadouri, se bucură de momente frumoase împreună cu cei dragi lor și lucrul acesta nu e neapărat ceva rău, dar altul este scopul adevărat al Crăciunului. Alții sărbătoresc din punct de vedere, să spun așa, circumstanțial. Adică se află într-o țară unde se sărbătorește Crăciunul sau într-un grup de oameni care sărbătoresc Crăciunul sau văd o sursă bună de venit, o afacere bună în timpul acestei perioade de sărbătoare. Dați-mi voi să vă spun ce m-a atins pe mine anul acesta. Dumnezeu, care a creat cerul, pământul, tot ceea ce noi vedem și ceea ce nu vedem, tot ceea ce există a fost creat de Dumnezeu. Adică acela fără de început a ales să aibă un început. E un lucru uimitor, un început pământesc, să se nască aici pe pământul acesta. Dumnezeu, la un moment dat, pe scara timpului, în istoria omenirii, a ales să facă ceva ce nu a mai făcut niciodată. Să își iei un trup uman. Și ceea ce este mult mai uimitor. Și-a ales să aibă o viață umană aici pe pământ, fără să renunțe la ceea ce avea din veșnicii. Adică divinitatea lui, dumnezeirea lui, gloria lui. Cum s-a întâmplat lucrul acesta? Este într-adevăr o minune și un lucru nemaipomenit. Pe mine lucrul acesta m-a atins. Dumnezeu a ales să fie ca și unul din noi, pentru ca noi să putem să ajungem să fim în părtășie cu El. E un lucru uimitor. Vă provoc să păstrați lucrul acesta în minte și să vă gândiți la ce înseamnă cu adevărat ceea ce a făcut Iisus Hristos. Bucurați-vă de familie, bucurați-vă de momente faine, dar nu uitați că atenția sau sărbătoritul principal este Iisus Hristos. Dumnezeu să vă binecuvânteze, să vă ajute să aveți sărbători fericite și binecuvântate.